Cuplarea cardanului, cuplarea și decuplarea cardanului se realizează prin comenzi electrohidraulice de pe bordul tractorului. Deci nu mai prin manetă ca și la tractoarele tradiționale sau mai vechi. Acum vom vedea efectul de nebulizare. Deci la arbuști și la viță de vie se folosește atomizorul cum l-a folosit adineaori colegul meu, iar la arbori fructiferi cu coronament mai mare vom folosi ventilatorul și stropirea cu ventilator. Se vede că efectul de ceață este mult mai mare ca să pătrundă pe ambele laturi ale frunzelor. Atomizatorul generează concomitent aer și suflă substanță, iar tratamentul foliar este pe ambele laturi ale frunzelor.